Bun regăsit! La Cluj se întâmplă ceva de bine, după cum suntem obișnuiți. Acolo ecosistemul antreprenorial crește și vedem tot mai multe startup-uri care reinventează evenimentele, putem spune, startup-uri tech care prin tehnologie ajută pe cei care creează conținut, evenimente. Este vorba și despre startup-ul creat de Claudiu, partenerul meu de dialog în următoarele minute, Claudiu Câmpean, cofondator Streamers, practic o platformă de streaming live care este alături de organizatorii de evenimente. Aș vrea să ne dai mai multe detalii despre produs, model de business. Pare un business lansat în pandemie. Ne uităm la evoluția Clubhouse, care este o aplicație, o rețea socială care a explodat în ultimele luni, și Clubhouse a fost creată tot în pandemie, în martie 2020. Care e povestea voastră, povestea produsului vostru? În primul rând, bună seara și mulțumesc pentru invitație. Acum noi trebuie să onorăm o tradiție aici la Cluj. Aici avem cele mai interesante evenimente culturale din România, de la TIFF la Untold Electric Castle. Avem străbunicul, să zicem, streamingului Trilu Lilu lansat la Cluj, deci cumva trebuie să avem și noi o contribuție mai adaptată anului 2021. Startup-ul nostru, în mod particular, nu a început targetat spre pandemie. Ideea produsului a început cândva în 2019, când împreună cu ceilalți doi cofondatori discutam despre cum am putea să oferim organizatorilor de evenimente, cum ar fi conferințe de business sau evenimente care sunt de obicei sold out, noi opțiuni de a avea mai multe canale de generare de venituri. Asta însemna, ok, am o conferință de business, vând 1000 de bilete, dar cu siguranță există nevoia de mai multe bilete și atunci o variantă era să facem și streaming live a evenimentului respectiv, astfel încât să mai adăugăm un layer de venituri pentru organizatorii respectivi. Ei, pe măsură ce am început să dezvoltăm produsul în direcția asta, a apărut pandemia și evident că value proposition-ul, valoarea adusă de către un serviciu de genul ăsta pentru organizatorii de evenimente a devenit dintr-o dată mult mai importantă, pentru că dintr-o dată evenimentele care până atunci aveau loc fizic n-au mai putut avea loc. Ca atare ne-am regândit puțin strategia. Am lansat cândva în noiembrie, la începutul lui noiembrie anul trecut, produsul nostru ca și MVP și am început să ne ducem, să ne uităm la foarte multe industrii cărora am putea să le acordăm oarecare valoare, având în vedere pandemia, dar nu numai. Noi tot timpul ne gândim cum o să adăugăm atât de multă valoare încât să supraviețuim pandemie. Și sigur că da, am reușit cu mai multe, să zicem, verticale să avem succes și să se dovedească o soluție dorită atât de către cei care organizează evenimente, cât și de către utilizatori. Hai să luăm o verticală care are succes, teatrul. Să ne spui mai concret cum ajuți teatrele, pe cei care creează conținut, care organizează și pun pe scenă piese de teatru și care e modelul de business, cum faceți voi bani? E relativ simplu. Noi, prima piesă de teatru a început așa ca un test. Cândva în decembrie, organizatorii se așteptau să vândă 100 de bilete, au vândut 1000 de bilete. A doua piesă a avut un succes și mai mare. În ianuarie am vândut peste 4000 de bilete la piesa respectivă. Iar ca să o punem în termen de business, asta înseamnă cam încasările pe o întreagă stagiune pentru o anumită piesă de teatru, la o singură reprezentație live. Ce e puțin diferit este modelul prin care noi interacționăm. Noi interacționăm cu cineva care organizează din mai multe puncte de vedere piesa respectivă de teatru și cea mai mare parte a încasărilor se duc către cei care sunt principale contributori la actul artistic, în special actorii, regizorii și toți cei implicați din zona asta. Modelul nostru de business este să acoperim în primul rând costurile principale care le avem noi, prin faptul că noi punem la dispoziție o platformă prin care se face achiziția de bilete. Asta înseamnă niște costuri cu procesarea de plăți și de asemenea costurile cele mai importante care sunt costurile cu streaming-ul live. Acum, ca să putem să ne diferențiem în piața asta,
e nevoie să facem ceva și acel ceva care a fost deosebit a fost faptul că piesele s-au fost transmise live. Există multe inițiative, atât în România cât și în străinătate, în care piesele sunt filmate cândva acum un an, 2, 3 și sunt retransmise. Noi am observat că nu e același lucru. Există foarte, foarte multă emoție care se creează prin faptul că se întâmplă live. Există ceva în plus care este primit de către iubitorii de teatru, mai exact înainte de a începe piesa se face o plimbare prin culise, un lucru la care în mod normal nu ar avea acces utilizatorii, iar la final e un moment foarte emoționant în care actorii și cei implicați în producția artistică citesc mesajele venite de la user. Ei, aici cred că am avut un mare succes pentru că am avut români care ne scriu că de 10 ani n-au mai văzut o piesă de teatru în România, pentru că streaming-ul se poate face în orice colț al lumii. Avem români care ne spun că de 10 luni de când a început lockdown-ul și-au mai pus o haină mai bună sau doamnele un ruj ca să iasă la teatru. Au fost niște mesaje extrem de emoționante și cred că aici trebuie să mergem în continuare, să încercăm să recreăm cât mai mult din emoția actului artistic. Să înțeleg că această interactivitate e foarte valoroasă pentru ambele părți, dar bineînțeles mai ales pentru utilizatori. Asta a fost cea mai mare surpriză pentru noi, sincer, emoția asta care s-a creat, pentru că nu o puteam prevedea. Adică noi am gândit-o ca o modalitate de interacțiune, acest chat care este live, o modalitate de interacțiune între spectatori și mai puțin, evident, actori, pentru că în timpul piesei nu pot să se uite și să vadă ce scrie cineva legat de piesa respectivă. Ei, această emoție a fost incredibilă, ne-a depășit toate așteptările și sigur că lipsește ceva. De exemplu, actorilor le lipsește feedback-ul ca și artiștilor, ca formațiilor, le lipsește feedback-ul, le lipsește reacția spectatorilor. Deci ceva, evident, lipsește, dar se câștigă și altceva, adică acea interacțiune la finalul piesei în care lumea le povestește, de exemplu, să vă dau un exemplu de mesaj, am transmis recent o aniversare a unui album de către cei de la Byron, albumul Perfect, care avea 10 ani de la lansare, și unul din spectatori le transmitea membrilor formației că și-a luat tricoul cu Byron în timp ce a mers să se vaccineze de COVID. Au fost extrem de multe mesaje de genul ăsta. E incredibilă emoția pe care reușim totuși să o transmitem în această perioadă. Cum simți tu că puteți transpune acest produs și către alte domenii, în zona de business, în zona altor tipuri de creatori de conținut, sau vezi un mare potențial de creștere pe zona aceasta culturală, de exemplu în industria muzicală? Cel mai probabil, în momentul acesta, noi ne vom îndrepta într-o direcție care spune că Streamers este un Netflix pentru evenimente culturale live. Asta înseamnă că vom merge în continuare ca să adăugăm din ce în ce mai multă valoare și să facem produsul cât mai potrivit pentru zona de teatru și să avem cât mai multe evenimente din zona asta, dar nu vom uita și alt tip de evenimente și tot de genul acesta, operă, balet, filarmonică și așa mai departe. Desigur că nu uităm nici de zona de concerte rock sau de concerte pop și vom încerca să mergem și în direcția asta, pentru că în momentul acesta, apropo de incertitudini, incertitudinile aduc și oportunități. Noi ce încercăm să facem este să testăm și să vedem unde este tracțiunea cea mai mare și unde adăugăm mai multă valoare pentru cele două părți implicate, adică cei care au un conținut valoros de transmis și cei care ar cumpăra, ar da bani pentru conținutul respectiv. Sigur că vom încerca de asemenea, avem deja niște eforturi în sensul ăsta, să mergem în capitala teatrului mondial, care este Londra. Avem niște inițiative prin partenerii noștri de la Orange Fab să încercăm să mergem în Polonia, care este o țară cumva
mai nou pentru startup-urile din România un obvious choice, obvious next step de extindere și mai avem de asemenea niște contacte în Italia și în Elveția și vom încerca să vedem acolo în ce măsură vom reuși să facem asta. De asemenea, pentru noi internaționalizarea înseamnă și a face niște concerte cu artiști români care au această expunere internațională și care ar putea să se adreseze nu numai unui public format din români din țară sau români din diaspora, ci și unui public străin. Putem spune că prin produsul vostru puteți internaționaliza cultura românească. De ce ai nevoie ca să te duci, de exemplu, în Londra, să lucrezi pentru teatrele de acolo? Care sunt pașii? Este despre vânzare, despre parteneriate? Cât de complex este acest proces de extindere într-un astfel de oraș? În primul rând trebuie să înțelegi piața, ceea ce am făcut până acum și să încercăm care este calea cea mai ușoară de a ajunge să faci la început un proof of concept, să vezi că funcționează și că există tracțiune și după aceea să mergi mai departe și să scalezi. În momentul acesta, pentru noi, calea de a merge în Londra este prin companiile care organizează evenimente și a încerca să găsim parteneriate cu marile instituții de artă de acolo. Pentru că, așa cum vă spuneam, Streamers, sperăm noi, va fi peste câțiva ani un soi de Netflix pentru evenimente culturale și viziunea noastră este că Streamers ar putea să reprezinte un instrument prin care, nu știu, Metropolitan din New York sau Royal Opera House din Londra sau Filarmonica din Berlin sau Scala din Milano ar putea să fie urmărite live pe întreaga planetă, sigur pe baza unor bilete și protejând drepturile de autor. Ce aș putea să spun este că lucruri care ne ajută foarte mult pe noi e faptul că suntem cei 3 fondatori, 3 oameni de business cu în jurul vârstei de 40-45 de ani și avem o capacitate deosebită de a operaționaliza, pentru că venim din medii corporate sau din medii antreprenoriale și știm foarte bine ce înseamnă să operaționalizezi o anumită viziune sau o anumită strategie pe care ți-ai asumat-o. Da, putem spune că aveți profilul ideal pentru a reuși în antreprenoriat. Există un studiu celebru al MIT care ne arată că antreprenorii de succes care creează produse, proiecte, tech cu potențial de a deveni unicorn sunt cei care au cel puțin 40 de ani, nici de cum cei care sunt studenți sau au terminat facultatea. În România mai e loc de creștere sau piața este prea mică pentru voi acum? Păi, ca să vă dau niște cifre, la sfârșitul acestei luni, după 4 luni de operare, avem deja vânzări generate în platformă de peste 500.000 de lei și încă de-abia am zgâriat suprafața. Putem și este potențial foarte bun și în România în continuare. Trebuie încă să validăm niște modele de subscripție, pentru că începem să avem din ce în ce mai mulți user care cumpără foarte multe bilete la evenimente, ba mai mult cumpără bilete cadou pentru prietenii lor. Sunt user care fac achiziții de peste 100-150 de euro pe lună, în fiecare lună, în platforma noastră. Și e clar că există un public care e foarte, foarte interesant și în România, dar ambițiile noastre sunt internaționale, așa că vom balansa între a demonstra și a face mai multe lucruri în România cu eforturile de internaționalizare. Pentru produsul vostru, dar pentru creatorii de conținut, mă refer aici la cei din mediul cultural, e important marketingul. Degeaba produsul vostru este foarte bun dacă nu ajungi la consumator, la client. Cum ajung teatrele, cum ajung marile organizații culturale la clienților? Cu siguranță strategia e diferită față de perioada dinainte de pandemie. Sunt puține teatre care aveau o comunitate online bine construită. Multe dintre teatre nu aveau site-uri prietenoase. Cum ajungi la consumatori acum pentru a-i face să cumpere accesul la piese de teatru la platforma voastră? Trebuie precizat că clienții noștri nu sunt neapărat teatrele.
Noi reușim să facem un soi de disruption, de schimbare un pic a modelului de business în zona asta, pentru că noi folosim teatrele doar ca scenă în momentul acesta și, de fapt, clienții noștri sunt organizatorii de evenimente, care nu sunt neapărat teatrele. Ce mai e de spus în zona asta este că pregătim ceva care să fie și mai interesant. Mai exact ne gândim la o soluție de crowdfunding pentru diverse evenimente culturale, ceea ce înseamnă că barierele legate de timp și de distanță, de exemplu, nu vor mai exista pentru a putea, nu știu, un tânăr regizor sau o trupă de actori nou înființată să creeze o piesă de teatru, vor putea face crowdfunding pe platforma noastră și în felul ăsta vom încerca să democratizăm mai mult, poate, zona asta artistică. Iar legat de marketing, sigur că e esențial. În tot succesul ăsta de până acum al nostru, cât de mic sau de mare o fi fost, marketingul a jucat un rol extrem de important, dar a jucat un rol extrem de important și calitatea filmării, și calitatea transmisiei, și calitatea platformei. Deci toate lucrurile astea împreună au jucat un rol foarte important. Ce ar mai fi de spus legat de marketing este faptul că publicul acesta, cel puțin pentru mine, a fost o surpriză, publicul acesta de teatru. Social media a fost o variantă extrem de bună, dar și în același timp ieftină, dacă e să ne gândim în termen de costuri, pentru achiziția de clienți. Adică, de exemplu, artiști care au un număr, să zicem, poate neimpresionant de followeri în social media, au reușit să genereze destul de multe bilete. Deci marketingul, din punctul ăsta de vedere, nu e neapărat un cost atât de exorbitant pe cât ar fi putut părea la început. Și pentru că ai vorbit de crowdfunding, interesantă dezvoltarea pe care o veți face, are un mare potențial. Sunt curios cum vă finanțați și dacă vă uitați voi la surse de finanțare, cum ar fi crowdfunding-ul, investiții din partea unor angel sau din partea unor fonduri de venture capital. Aveți nevoie de finanțare pentru creștere? Căutați să ridicați bani în următoarea perioadă? E categoric una din opțiuni, pentru că asta ne ajută să susținem internaționalizarea și ne ajută cu eforturile de a face cât mai multe evenimente în România, din zona asta. E evident o soluție. Deocamdată suntem într-o zonă relativ ok, pentru că generăm cash, pentru că investițiile inițiale au fost ok, tocmai vom adăuga un nou founder care va veni și el cu o contribuție. Încă ne gândim în ce măsură dorim să obținem un seed round la momentul ăsta, pentru că din punctul meu de vedere deja am demonstrat că piața există și că o putem extinde, deci suntem pregătiți pentru un seed round, dar nu știu dacă este cea mai bună soluție să ne diluăm în momentul acesta în zona de seed sau să continuăm pentru câteva luni și să vedem în ce măsură eforturile noastre de internaționalizare pot fi susținute cu surse proprii și să mergem direct către un Series A, poate chiar în străinătate, să depășim o limită de, să zicem, peste 1 milion în Series A. Deocamdată este o zonă de analiză pentru noi și de gândit. Cum vezi tu viitorul evenimentelor, interacționând cu organizatorii de evenimente? Ei de asemenea pulsul consumatorului și care este sentimentul tău cu privire la viitorul evenimentelor? Este această dezbatere în care unii spun că vom reveni la stilul de viață de dinainte de pandemie și vom merge la evenimente exclusiv offline. De cealaltă parte, sunt cei care afirmă că vom avea un model hibrid al evenimentelor, al show-urilor, al experiențelor, pe baza a ceea ce ai tu acum ca informații și percepții. La ce te aștepți când vom scăpa de virus? Așteptarea tuturor, și artiștilor și organizatorilor de evenimente, inclusiv a noastră, este să revenim cât mai repede la vremurile de dinainte și să ne putem bucura de viață așa cum ne bucuram înainte. Acum, desigur, e evident că va exista o perioadă de tranziție între perioada de lockdown sever sau mai puțin sever și revenirea la perioada de dinainte. Cât de mare, cât de lungă va fi această perioadă, nu cred că știe nimeni, să spunem în momentul
momentul acesta, urmărim dezbaterile. Noi vom încerca în această perioadă hibridă de, să zicem, de revenire încet către normal, să încercăm să găsim acele hook-uri, acele piloane pe care să putem construi streamers și după ce vom reveni cât mai curând, sperăm noi, la o normalitate pe care cred că o iubeam cu toții acum, cu atât mai mult cu cât nu o vedem de circa un an și ceva, normalitatea respectivă. Așa este. Rămâne de văzut totuși ce oportunități vor fi și eu am remarcat această idee foarte simplă, de exemplu, în care românii din diaspora pot urmări acum mult mai ușor, datorită tehnologiei, piese de teatru create în România de actori români puse în scenă de aici, de acasă. Mi se pare formidabil că se întâmplă acest lucru prin antreprenoriat, prin inovație, prin inițiativă antreprenorială. Și pentru că vorbim despre antreprenoriat, un ultim subiect: ce ar trebui să facem pentru a dezvolta ecosistemul antreprenorial românesc, în opinia ta? Unde simți tu că viitorii antreprenori sau cei care vor să-și crească un business au nevoie de susținere cel mai mult? Eu cred că cel mai mult se învață făcând. Eu cred că asta se întâmplă, asta am văzut-o de-a lungul carierei mele profesionale, care se întinde din 99 încoace. E că atunci când începi să lucrezi undeva sau să faci ceva sau să ai un job sau să ai niște responsabilități, atunci înveți cel mai bine. Cred că atâta timp cât noile generații vor avea această oportunitate de a lucra în startup-uri, în corporații și să învețe diverse lucruri, vom avea cu toții de câștigat. Se vorbește, de exemplu, în industria noastră de IT despre modelele de creștere bazate pe outsourcing, care sunt cumva asimilate loan-ului industrial. Ei, nu e chiar așa. Eu cunosc destul de multe proiecte care se lucrează aici în Cluj pentru companii extrem de mari și în care oamenii ei în sine sau organizațiile din care fac parte au extrem de mult de învățat. Ce mai observ iarăși ca și în tendință foarte mult în Cluj este această dorință și nevoie a oamenilor care deja au trecut prin 10-15 ani de proiecte internaționale interesante, produse noi, tehnologii inovatoare, își doresc să-și creeze propriile produse și își doresc să-și creeze propriul business. Cred că nevoia cea mai mare este în zona asta de product management, în zona de business development și în zona de marketing. Aici sunt niște nevoi foarte mari, dar cred că va trebui să gândim la nivel de, nu știu, clustere de IT și așa mai departe, cum reușim să încurajăm această mare dorință a oamenilor care sunt deja extrem de competenți în tehnologii sau în anumite industrii. Cum îi ajutăm pe ei să-și îndeplinească visele și să creăm cât mai mulți UiPath în anii care urmează. Ai punctat cei 3 piloni importanți: produs, marketing și business development, cruciale, cele 3 concepte pentru dezvoltarea platformei de streaming live și on demand pentru conținut. Este vorba de startup-ul vostru, Streamers. Claudiu Câmpean, vă ținem pumnii și să vă extindeți și în alte țări, să auzim vești numai de bine despre voi. Îți mulțumesc pentru dialog, de asemenea celor care ne-au urmărit. Mulțumesc, să ne revedem cu bine! Seara bună!